Bă, piciule, uite că am ajuns și acasă de sărbători. Îmbrăcați bine, tot ce trebuie să moară dușmanii noștri de pe aici. Acasă. Acasă era cald acum. Acasă unde, mă? La Miami. La Miami, că tu ești din Buzău. De la întorsătura Buzăului, chiar unde e cel mai frig din România, piciule. Chiar ca. Dăm să sun pe mamaie să zic că am ajuns. Da, bre, eu sunt, ce zici, am ajuns pe București. Venim acasă. Da, nu e nimeni lângă mine. Auzi? Iau trenul de ora 11 și vin acasă. Iau sarmale, tot ce trebuie, să rămână. Nu, doar pentru o persoană. Da, sunt singur. Te pup. Ne vedem în curând. Bă, și la luminițe se vede sărăcia. Bă, în America, bă, se vede bugetul, bă. E altceva. Vorbești de sărăcie, piciule, tu o să fii sărac toată viața. E o stare de spirit la tine mai mult decât orice. Dă să sun eu un prieten, am pe cineva pe București să vină să ne ia. Să-ți dea săracul să suni, da? De ce nu suni de pe telefonul tău, ha? Am problema aia, ții minte că erai acolo când a tras nebunul ăla noi. Nu și-a mai revenit. L-am băgat în orez și n-a mers. Și ia-ți altul. Mi-l iau după ce trec sărbătorile, că acum am dat banii pe nurca asta frumos așa. Bă, suntem în România. Dă-l cuiva să ți-l repare, să-ți dea banii pe el și cu banii aia ia-ți altul. Ce asta, vrăjeală? Nu. E România. Vrei să vezi? Doar la noi, acasă, fii atent. Pe clap.ro. Bam. A intrat. Bum. Dai vinde. Vine cineva, ți-l ia într-o oră, două. Maxim 24 de ore. Îți dă banii pe el și ții tot de la el telefon. Pot să vând și dacă am așa niște telefoane fără factură, fără, da, donate, niște bijuterii, ceva din istoricul familiei mele, nu altceva. Bună seara, de la Clap. M-ați chemat. Să rămână, da. Dă telefonul. Să rămână, doamnă, da, imediat. Avem telefonul ăsta, vrem să reparați și să ne dați banii pe el, poate ne luăm altceva. Sigur, se rezolvă. Îl luăm, îl reparăm, evaluăm cât costă, în maxim 24 de ore primiți banii pe el. Tot doar lui puteți să vă cumpărați și altul. Bineînțeles? Dar trebuie să chem poliția. Cum? Nu, poliția nu. Fără poliție, vă rugăm noi. Are un glonț în el. Păi da, dar se explică super ușor și cu bun Eu vă dau simț. banii pe el, vi reparăm, nu-i problemă, dar poliția tot trebuie să chem. Nu, fără poliție, vă rugăm frumos, am avut probleme deja cu poliția, nu mai vrem poliție și în România. Dați o explicație bună, de ce e glonțul? Ce caută glonțul ăsta în el? Avem, vă spune că exact ca să nu... Avem o explicație foarte simplă și de bun simț, da? Foarte clară. E foarte clară că deci, noi eram în Miami, așa. două rusoaice. Mai exact, de fapt, am ajuns în Lei și de acolo eram în Vegas. Ale erau îmbrăcate super așa răutăcioși. Bine, mai erau niște români care erau cardiologi îmbrăcați în negru. Din și aia buic, a venit un, dar era șeful lor, erau mexican. Care a venit în și au Vegas. vrut să ne ducă. Bine, din Vegas ne-au luat la Eurepid și ne-au dus o față în deșert. Ne-au dus într-un deșert unde acolo. Scorpioni. Eu trebuia să sap cum ar veni la el. El trebuia să sape la mine. Și mi-a dat în cap cu aia după care i-am dat eu înapoi. Eu aveam o iubită. Eu iubeam foarte. Și am împușcat, ai ieșit dintr-un Rolls Royce. Era sus acolo și când să tragă. Un moș, bă, rău de tot, arăta atât de rău. Care a venit, dar eu și m-am împușcat pe mine. Eu am luat un AK-47, înțeles, ce era Kalashnikov. Și am tras în moș, în momentul ăla toți erau îmbrăcați în negru și ele erau îmbrăcați toate colorate. Dar a venit, înțelegi, erau și scorpioni, asta era îngrozitor și cald, o căldură îngrozitoare. Ușor, unde mă pun să treacă, știi? Oricum a fost mare vina ta, pentru că a avut tu mai aia sărăcie de după care zice că să merge în Miami și n-avea cum să meargă, n-avea cum să meargă, că de-aia a venit și cu americanii și cu aia de gloațe, pentru că ești cu Biden, frate, ești cu Biden, ești cu Biden și a fost. Păi ce ați făcut, doamnă? Ați chemat poliția? Pe bune? La cât de proastă e povestea asta, numai că am chemat poliția. Piciule, nu mai vina ta. Bă, au intrat banii de la Clap. Intră banii de la Clap? Au intrat banii de la Clap. Sărbători fericite! Crăciun fericit!